Salutare toată lumea! Astăzi o să revenim cu un episod din seria de episodul trecut. Am hotărât ca astăzi să mergem la minat, doar că întâi avem nevoie de foarte mult lemn. Și dacă vom merge la minat, aș ruga să strângeți, să strângem, nu să strângeți. Să strângem vreo 20 de like-uri sau 10. 10 like-uri o să, dacă strângem la acest videoclip, vom mai continua cu seria. Bun, hai să începem să mergem la minat. Prima oară trebuie să iau foarte mult lemn. Și da, mi-am schimbat skin-ul, îl am în Steve. N-am vrut să-mi pun skin din ăla, wow. Am vrut și un skin lejerean. Dați puțin, întâi să pun sticla care am zis că vreau să o punem ca să avem și noi acoperiș. Sau nu, întâi o să mai lungim cu un strat. Da, o să mai lungim cu un strat. Așa, o să dăm restul jos. Nu facem acoperiș din ăla cu scări, cu nebunii. Eu vreau să fac un acoperiș mai simpluț. Ai, că am pus. Bam, bam. Și cum punem? Am spart-o. Nu trebuia să fac asta. Mai avem nevoie de 6 bucăți, dar noi o să luăm mai multă. Bun, revenim când suntem pregătiți să mergem la mină. Bun, aproape am revenit, aproape am terminat de pus totul, dar n-au crescut cartofii, pentru că n-au crescut și-au bătut joc de mine. Să fac așa, iau oasele, să fac bum, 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 cum să crească. Să vezi ce cresc acum. Le dăm îngrășământ natural. Bum, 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 bum. Ăsta n-a crescut de tot. Nu, cartofi. De ce aici nu vrea să se facă? Așa s-a făcut. Off. Nu mi-a ajuns pentru toată recolta. Pot să dorm? Nu pot să dorm. Bun, culoare vreau. Culoare. Bun. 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 Așa. Acum o să pun să se spună mâncarea. Nu v-am arătat, am strâns puțină mâncare. Cam asta și cu altceva. Acum tot ce ar fi ok să găsim, ar fi să găsim și noi niște lemne. Hai că atât ne ajunge. Niște căul ca să vedem. Întâi ne culcăm. Așa, facem o mină. Nu facem mină din aia clasică. Facem mină în jos. În jos. Nu știu dacă
știți la ce mă refer. De așa face mina. Stați puțin să activez coordonatele. Am înțeles. De la... Hai să dezactivez autojump-ul. Nu mai găsesc. Aici, la game. Show coordinates. Ce? Așa. Acum revenim după ce ajungem la stratul 11. Mama, cât cărbune am găsit. Nu se mai termină. Cred că nu o să mai oprim filmarea, că să filmeze și el cum trebuie. Nu, l-am făcut o prostie. Bun, și acum unde e mina? Aici. Nu mai avem mult decât 40.000 blocuri de mine. Nu mult. Așa. Poate dăm de diamante. Sincer, cred că ar fi cazul să-mi fac un... Să știi ce fac așa. Ar fi cazul să fac un pickaxe de stone. Că nu mai vreau să minez cu ăsta de iron. Că poate găsim diamante, dar noi nu avem iron la noi. Stratul 27, 26. Cum ar fi să găsim diamante direct când am ajuns la stratul 11? Minez în jos să nu fie lavă. Stratul 16, 15, 14. Lapis. Dar mă ajută. Și stratul 11. Acum începe distracția. Avem de minat. Mai mult cărbune. Da, dar nu pot să-mi dau scutul jos. Nu știu, ziceți-mi în comentarii cum să-mi dau scutul jos. Că nu mai merge odată ce l-am pus. Nu știu de ce Bedrock Edition nu-i mai nașpa. Pe Java puteai să pui orice vroiai tu. Doar că acum nu merge. Nu pot să-mi pun nici măcar torțele și nici să mai îmi dau scutul jos, nu pot. Mamă, dar cât cărbune avem, mă curios. Ia cât cărbune avem. Un stack și 13. E puțin, nu e mult. Puțin de tot. Bun. Știi ce, dacă tot, hai să craftăm niște torțe. Să se vadă și pe clip mai bine. Dar nu face multă lumină. Cupru? Ok, cred că o să fac un design cu el, deci o să-l iau. Bă, nu-mi zic că e un chunk din ăla care se repetă. Că a apărut de 2 ori aceeași chestie. Sper să nu fie un chunk din ăla în care se repetă. Nu se repetă. Sau? Ba da, nu se.
Revenim la minatul nostru. Lapis. Ok, cam mult lapis. Cam multe minereuri, pot să zic. What? Cât lapis, bă? Iute, cât lapis. Iute, cât lapis. Cât lapis avem? Nu e mult, e doar un stack. Cred că e exagerat. Nu mai avem cax. Mai craftăm unul. Și acum mai stăm 500 de mii de ani să spargem ăsta. Bun, continuăm minatul. Cel mai bine ar fi pe episodul de azi să găsim diamante. Ce bine ar fi să găsim diamante. Mamă, dar mai găsim mult cupru. Cât cupru mai găsesc. Și iron. Bine, în sfârșit o bucată de iron. Și ca idee, noi jucăm pe 1.18, deci o să găsim cave-uri multe. Bine, sper. Mai e niște iron. O bucățoaică. Și am văzut că e foarte mult cupru, nu știu de ce. Deci e foarte mult cupru, exagerat. Poate găsim diamante. Ia găsim diamante. Hai că am pus și o torță. Ce bă, de ce mi-am aruncat? Redstone. Ok. Not bad. Redstone ne va ajuta la mecanisme. Și minăm în continuare. Hai să găsim și noi diamante pe episodul ăsta. Găsim și noi oare diamante? Sau dacă găsim un cave, eu sunt super mulțumit dacă găsim un cave. Cave din ăla din 1.18. Au. Ups, n-am luat multă mâncare. Mamă, dar cât lapis găsim. Deci am găsit super mult. Ce foarte mult. Eu ratez diamantele care sunt peste pe tavan. Au. Din ce am auzit, în 1.18, dar nu știu dacă e adevărat, multe diamante se pot găsi pe la stratul 40, ceva de genul. Dar eu o să minez cu tactica banală. Bine, nu e banală.
Dar numai... Măcar dacă aș găsi un chip sau niște iron sau niște ceva, niște diamante, m-aș bucura, dar numai lapi. Cred că era momentul să zic prea devreme să găsesc un cave. Am găsit un mineshaft. Oh, oh. Bum, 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 bum. Dar mai... Wow, cât de gol e mai... Wait a second. Am văzut particule din alea de la floare... Floarea din 1.18. Floarea roz. Uite un chest, uite un chest. Găsim diamante? Uite un chest, uite un chest. Și... n-am vrut. Aici era doar pâine. Și cu niște căuli. Iron. Opa. Nu te bloca acolo. Dar e prea multă pânză de păiangă. Păiangănilor, ce ați făcut aici? Și unde e spawnerul? Că vreau să fac fermă. Am înțeles unde e spawnerul. Gold. Ok, cred că o să iau și goldul. Doar o bucată. Bun. Aici nimic. Aici nimic. Atunci în direcția opusă. Unde e un creeper? Carte enchantată. Ce carte era? Dăm carte enchantată. Dăm să văd ce carte era. Bless Protection 3. Ok, nu e cea mai bună carte, dar e ok, e bunicică. Și multe torțe am văzut că sunt acolo în spawnerul ăla. Trebuie să facem un din ăsta de dări să știm să ne întoarcem. Mi s-a părut că e un schelet. Poate găsi nici și diamante. Ar fi o idee. N-am găsit diamante, dar am găsit iron. Mult! Hopa! Hopa! Așa. Cave-ul ăsta nu-i nimic. Deci merită să luăm iron și să plecăm. Au. Dăm bucată. Așa, mulțumesc. Mai găsim și noi un chest. Dar cât iron. Mamă, dar cât paiangă, nu. Ce acolo? Cred că acolo era un chest. O să mergem și acolo să explorăm. Eu vreau să iau ăsta, iron-ul. Că e mult și măcar să ne facem full iron. Come on. Mama, da am lag. Nu glumă. Cred că e un spawner de mob de am lag mult. Ok, dă-te blocule. Și give me iron. Sunt curios cât iron avem. E puțin, nu e mult.
Goldul ăsta la arunc, blocurile astea. Fel. Cuprul ăsta îl mai păstrez. O să facem în episodul viitor, nu promit nimic, dar o să facem un din ăsta, un minecart din ăsta. O șinuță de tren. O șină de tren din asta. Ia ce aici? E aici un creeper, asta e. Au. Și bum. Name tag. Bine. Să mai iau railurile astea. Și cu căurul. Și cu railurile astea, de ce nu? Pe detector layer-urile astea. Cave sau sal? Cave, tată. Problema e că trebuie să ne întoarcem acasă. Mai luăm încă puțin iron și ne întoarcem acasă. Încă cam mult iron. Ok, trebuie să ajungem acasă repede. Dar știi ce? Pot să-mi dau kill. Chiar dacă nu trebuia să-mi dau keep inventory. Dar eu cum nu prea știu să joc Minecraft Bedrock Edition, că eu sunt obișnuit cu Java. Și de pe calculator Java. Bine, laptop. De pe laptop Java și Bedrock-ul îl joc și de pe telefon și e mult mai greu. Bine, de pe tabletă. Toate jocurile care le joc de pe tabletă ca să se vadă și ecranul mai mare. Mama, cât iron. Să știi ce? Dacă pot să-mi dau kill și să ajung așa repede acasă, de ce să nu mai strâng eu niște iron? Upa! Sau e lutat? Da, e ăla lutat. Practic ne-am învârtit în cerc. Nimic. I-am torța să nu o irosesc. Măcar mersi pentru lemn. Oh my god. Au! Sniperule, cum ai nimerit? Ok, sunt doi, nu vreau să mă bag cu ei. Nu, am zis. Dă-mă în tine. Bravo! Măcar dacă ne batem cu scheleții și ok, că putem să obținem oase pentru fermuța noastră. Niște iron. Am vrut să iau torța să nu irosesc, dar am găsit niște iron. Și o să mă mai uit pe internet să văd cum trebuie să minez pe 1.18. Cred că la stratul 40, așa cum am auzit. În episodul ăsta o să minăm până la stratul 11. La stratul 11 o să minăm. Și în episoadele următoare o să începem să minăm. Dacă trebuie să minăm altfel. Dacă nu, rămânem așa. Minecraft. Cum e posibil? Sau e legată de asta? Au. Da, era legată de asta. Hai să aruncăm. Aruncăm imediat gunoaiele. Și cred că o să mergem sus. Puțin cărbune. Mai era acolo și cred că o să-l iau. Ok.
Să mai colectăm niște iron și după mergem sus. Să vedem cu ce am, în ăsta jumate de oră, ce am obținut de la minat. N-am obținut noi cine știe ce diamante, dar am obținut o carte cu Blast Protection care să știi că e bună, mi-o pot pune pe armură. Dacă nu o să am armură de diamant. Până atunci o să o las în chest. Oh. Și o să fac o schemă ca să nu vină un creeper și să zică: "Oh, bună, vrei să-ți distrug cartea, adică chestul cu cartea cu Blast Protection?" Boom! Și de asta o să fac schemoasă cu pickaxe-ul seminau astea, da. Schema cu apa, cu niște sign-uri și cu niște apă. Hopa, da, e același, nu? Da. Am văzut un creeper acolo. Hello? Hello? Bye. Ba eu, că eu era să mor. Am mâncat și noi niște mâncăricioaică. Mâncăricioaică. Mâncărimoaică. Până l-am împins în pânză. Pleacă, bă. Nu vreau să fac cunoștință cu tine. Așa mai vii de acasă. Oh my god. Oh my god! Explodează. Boom! Și am murit. Măcar am ajuns acasă, ceea ce e mai bine decât vroiam. Și am vrut să fac o chestie. În loc de... Mamă, dar n-am destul. Trebuie să pun chesturile astea. Au. Știi ce? Cred că o să punem chesturile astea două afară, că nu mai avem loc în casă. Nu știu unde să facem camera de chesturi. Camera de chesturi o facem aici sus. Camera de chesturi o facem aici sus. Doar că chestul, uite, vă arăt imediat ce. Chestul ăsta din casă îl lăsăm acolo. Dar camera de chesturi o facem aici sus. Bun. Stai să activez autojump-ul. La minat mie nu-mi place autojump-ul, dar de obicei îl țin activat. La controller, da. Și acum îl am autojump-ul. N-am autojump-ul. De ce n-am autojump-ul? Cred că trebuie să-l activez și de la touch. Da, mă, trebuie să-l activez și de aici, cred că. Da, trebuie să-l activez și de aici. Găinușele noastre, vedem și ele ce fac în curând. Și lucruri important le las aici. Bam, bum, iși bim, iși bam, iși bim, iși bum, iși bam. Nu, wood-ul ăsta vreau să fac ceva cu el. Ok. Stai să luăm și lemnul ăsta că o să ne trebuiască. Și cred că și cărbunele ăsta, că îl punem în furnace. N-am suficient lemn. Glumești cu mine. Aoleu.
Mamă, păi eu plecam fără topor. Dă-mă toporul. Știi ce? Mai întâi facem multe sticuri. Atâta. Suficient. Facem un campfire. Știm unde e căsuța noastră și îl punem... Unde îl punem? Îl punem aici. Aici. Ca să facă fum, să știm unde e căsuța noastră. Ia, până unde se înalță fumul? Trebuia să-l mut mai sus, dar nu mai contează. Că a crescut și recolta noastră. În curând, numai cartofei din ăștia o să mâncăm. Ăla era un Enderman. Da, era un Enderman. Păi vreau să-l bat, dar nu știu unde să găsesc un lac de apă. Endermane. Uite aici. Tu, Endermani. Tu, Endermani. Dropează și mie Perlitos. Stai în apă. Am crezut că e Enderman-ul, dar că am realizat că după nu se poate băga în apă, că e Enderman. Endermanie. Unde te-ai dus, mă, Endermanie? Endermanul a plecat. Săracul Enderman. Nu m-a lăsat și pe mine să-l bat. Păi acum, tot ce trebuie să mai facem, trebuie să dăm astea la o parte, logic. Pum, pum, sau nu. Așa. Și aici va fi camera de chest. Bine. Puțin spus cameră. O încăpere. Deasupra unde ținem noi chesturile. Cum o să facem sticanis. Mai mult. Facem un toporcisc. Un toporcisc. Cu acest toporcisc am crezut că am despărțit chestul în două. Așa. Și punem aici să se facă mâncăricioaică. Dar în curând o să aruncăm toată mâncarea sau o să punem într-un ceș și o să mâncăm cartofi. Deci o să aruncăm toată mâncarea și o să mâncăm cartofi. Sincer, pot să pun ăsta să se prăjească. Da, nu merge decât mâncare. Urât! Ne culcăm. Așa, ne-am culcat, am dormit puțin. Ce vreau să fac? Da, să încerc să prăjesc Rotten Flash-ul, dar nu o să meargă. Și vă și dovedesc. Demonstrez, am vrut să zic, am zis. Vreau să vă demonstrez că nu există și că nu e posibil. Să spawna și un Endermanes. Știu că am găsit pe undeva pe la spawn o groapă cu lavă. Aș fi vrut să... deja avem primii 2 cartofi. Îi mâncăm. Îi punem să se coacă. Stai, întâi am vrut să văd dacă merge Rotten Flash. Na, uite, merge. Nu merge. Mi-a dat efect.
Hai să luăm niște lemne. Dar nu avem noi lemne. Uite din astea. Vreau să plantez multe lemne din astea, că astea sunt faine. Ia stai să văd cum arată. Și am mâncat. Ia stai să le văd cum arată. Așa, și ăsta? Da, astea o să le punem. Așa că vreau lemn din ăsta cât mai mult posibil. Și vreau și un puie, dacă nu te superi, jocule. Lemnul ăsta, nu ce să fac cu el. O găină. Hai să ne mai uităm prin au. Prin au, da. Hai să ne mai uităm prin au. Am putea să punem noi niște sugarcane la crescut. Niște sugarcane la crescut. Ce? Ce e asta? Iarăși o mină subacvatică. Micul dejun. Micul dejun la începutul seriei. Meme împreună cu Andrei. Micul dejun la începutul seriei. Niam, rotam flash, ce bună e. Unde, la finalul seriei, unde ești blindat. Cărniță. Cam așa e la început de serie și cam așa e la final. Sau poate alte mâncăruri, nu știu, nu neapărat așa. Culoare, asta e magenta. Dacă magenta e ok. Nu, asta e pink. Dar ne ajută și pink-ul. Așa că pink-ul să vină la mine. Așa. Acum hai să ne dăm kill. De la întâi. N-avem niciun dans. Nu știu cum să obținem dansuri. Înainte de episod am încercat să-mi pun un dans, dar n-a mers. Hai să ne dăm kill. Bară. Așa. Că n-am permisiune. Ce n-am permisiune? Că cheaturile sunt activate. Vreau să fiu cheater. Nu mă lasă să fiu cheater. Urât. Cartofii mei. Vedeți, nu merge rotă în flash-ul pus. Și bum. Și bum. Acum, am zis în episodul trecut că aici vreau sticlă, dar vreau altceva. Așa. Da, tată, altceva. Acolo chesturile. Cred că va trebui să mărim casa. În episodul următor o să mărim casa, să facem una mare, sau cred că off camera o să fac eu o casă așa mai lejerean.
Nu din aia cea mai tare casă, ești din alea. Lejerianul din alea simple. Mă încerc să fac curat în inventar. Bun, hai să luăm sugar cane-ul. Hai să facem o sursă de apă infinită. Bine, am făcut acolo. Uite. Cartofii mei. Recolta mea. Distrusă. Ce vrei, mă? Tu mi-ai distrus recolta? Tu ai vrut să-mi distrug recolta. Impostorul. Hai să punem... Aolo. Aolo. Și bum. Și bum. Și atât. Mai nivelăm puțin zona. Și a murit. Vreau să fac un MLG. Stai puțin, întâi să fac 2 trapdoor-uri. Dar știi ce? Ia mai lasă-mă tu cu ușile tale. Și pune 2. Așa. Am zis să pui cum trebuie. Pune-le, mă, cum trebuie. Așa. Bun, acum o să pun tot lemnul. Sau nu. Întâi. O să fac un trapdoor. Bine. 2 trapdoor-uri. Și o să fac așa. O să iau un bloc, nu contează ce bloc. O să iau așa. O să sap. O să pun sugar cane-ul. Să știi ce în partea asta nu, că aici e mina. Aici nu putem pune. What? Deja ăsta au crescut. Wow. Așa. Sau știu eu cum facem. Ia fiți atenți cum facem. Mărim asta mai mult. Am pus apa acolo. Luăm găleata noastră de apă. Acum umplem. Ce înseamnă umplem? Umplem înseamnă asta. Bine, umplem. Umplem la sensul de găleata. Cum plantăm șu. Într-o secundă l-am pus și el a crescut. Și random tick speed-ul, ca să vedeți. Ăsta eu l-am pus. Random tick speed-ul e pe normă. Și ăstea eu l-am pus. Bun, și acum ca să fie treabă. Am zis așa. Continuăm după somnic. Așa, ne culcăm. Și după ce ne culcăm, vreau neapărat să luăm mâncarea. Acum, așa. Mamă, noi
Nu avem decât 2 episoade la această serie și deja am level aproape 19. Am plantat cartofi. Acum mă duc să-i pun la rotisor. Au, mi-am dat foc. De-aia ne zice mama, Andrei, nu mai umbla cu focul. Sau cum vă cheamă pe voi. Așa. Și o să facem, uite așa. Astea două vreau să dispară. Așa, perfect. Și ăsta vreau să dispară, o să-l pun aici. Așa. Și acum putem noi să facem un MLG. Ia că încerc. Mamă! Și am apăsat prea târziu. Tocmai am trecut prin ușă. Fenomene naturale, fenomene ciudate cu Andrei. Bă, nu te pune mă pe shift. Și bine, tată. MLG-lean. Acum singura problemă e cum pot eu să mor acum. Că kill nu pot să-mi dau. Ha? Ce? Ui, dar vedeți că înainte nu m-a lăsat să dau. Stai că mai încet. Lol, acum mă lasă. Nu știu de ce nu m-a lăsat data trecută. Dă-mi apă. O, nu l-am stricat. Și acum, practic, putem să ne aruncăm. Și uite, ajunge mai repede. Dacă vrem să urcăm, ori ne dăm kill, că nu mai dau, ori ne urcăm așa. Au. Bă. Dar eu iau apa, dar nu mi se ia. Vedeți? Eu iau apa, dar nu mi se ia. Ciudat. Nu? Aulu. Știi ce-mi dau kill? Nu mai pierd timpul. Au. Bun. Lăsăm cobblestone-ul. S-au prăjit cartofii. Ca idee, eu pun pe campfire ca să nu mai răsesc cărbunele aiurea. Câți cartofi avem? 6 cartofi. Foarte bun. Uite cum îi mâncăm. Ce masă bună de prânz. Nu, blocul s-a dus. S-a dus aici, în rai. Pa! Ăsta e gunoiul de acum. Sapă mai repede, tătuță. Ok, după ce săpăm asta, o să încheiem episodul. Și acum intru mai ușor, așa? Da. Și ne dăm kill. Bară câilele. Bă, am scris bară kill, dar nu mi s-a pus. Mi s-a pus ca Steve.
Așa, în sfârșit. Așa. Închidem trapdoor-ul. Și singurul lucru care o să-l mai facem este o să mărim ferma chiar acum. Cam atât, nu o măresc mai mult. Atât. Apa stă, nu se mișcă. Așa. Cartoful. Cartoful l-am pus acolo să se coacă. Ia, stai, îți curios cât timp durează. Dar mai îmi trebuie un cartof. Stai, mai iau un cartof. Bă, eu la zombiul ăla. Deci, ia. Cât durează? Stați puțin să-mi iau telefonul. Revin imediat. Așa, mi-am luat telefonul. Și acum pun cronometru. Unde-i, mă, ceasul? Unde-i, mă, ceasul pe telefonul meu? Unde-i, mă, ceasul, bă? Alo, ceasule? Calculator, nu știu ce, nu știu ce. Communication. Știi ce? Ia că fac eu așa. Bun. Și acum, nu la alarmă, la cronometru. Punem cartoful în 3, 2, 1 și am dat drumul. Punem pe stop când e gata cartoful. Vine un zombie. O să pierdem. Ok. Cartof. Deja sunt 30 de secunde. 30 fix! 30 de secunde fix. Deci 30 de secunde fix. 30 de secunde fix. Gata. Am aflat și cât ține un din ăsta, un cartof să se coacă. 30 de secunde fix. Deci la 30 de secunde fix. Deci chiar atunci s-a dus. Mamă, nu mă așteptam chiar la 30 de secunde fix. Adică chiar la 30 de secunde, dar fix pe ceas fix. Oh my god. Ce mai putem face? Am zis că vreau să... Am vrut prima oară să plantez... Să plantez grâu, dar am zis că lasă și că plantăm altceva. Ok, păi ne băgăm în casă. Păi cam acesta a fost și cu episodul de azi. Eu am fost Andrei, ne vedem data viitoare. Pa, pa!